ce? Lasă, că o să vezi tu. Aici era șpremul pentru țar, să nu mai știu ce era. Nu, ce-am făcut? Asta era. Da, asta era, că e o muscă. Unde ești, muscă? Mă mai necăjești? Am văzut-o, e pe fruta de tata. Yes, te-am prins. Dar cum să nu mai fac chestia asta? Ce? Ce e asta? Ce? De ce? De ce nu mai văd? Ce-ai spus, tata? Nu mai văd! Mai că nu mai vezi! Nu! Nu se mai vede nimic! Ce s-a întâmplat? Codrin? Codrin, nu mai văd! Cheamă pe mama! Bine, mă duc! Mama! Ce mi s-a întâmplat oare? Mama! Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat, măi? Tata nu mai vede! Cum adică nu mai vede? Ce vorbești acolo? Era o muscă și-am dat cu spray-ul ăsta. Vreau să numărez pe ea, doar că am numărit pe fața lui. Măi, mama, dar ăsta se dă pe... Voi nu trebuia să faci așa ceva. Unde-i tata? Păi, lângă... Da. Măi, ce-ai pățit? Mama, nu știu ce mi s-a întâmplat, dar nu mai văd. Vai de mine, auzi? Stai așa. Ce s-a întâmplat? Cred că... Stai puțin, nu mai înainte, vreau să spun ceva. Dar spune. Codrin a vrut să o omoare o muscă și a dat cu pun spray de țânțari. Și a ajuns, cred că a ajuns pe fața ta. Cum adică a ajuns pe fața mea? Stai un pic, nu mai împinge. Unde ești? Aici. De ce râzi de mine? Scuze-mă că râd, dar ești amuzant, stai puțin, mă mai împinge. Să știi că mi-e râs. Liniște-te, așa stai aici pe scaun. Aoleu, stai pe... Nu văd. Am înțeles, dar eu sunt aici, nu știu unde. Nu știu unde să mă uit. Nu te uita aici, calmează-te. Stop. Lasă mâinile jos. Hai să te aștepți pe canapea. Nu pot să le las. Hai să te aștepți pe canapea să vedem ce putem să facem. Uite mai în spate. Dar lasă-mă să te conduc. Momentan ești foarte agitat. Hai să te liniștești. Stop! Hop, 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 hop. Așa. Așa. Acum ne liniștim și vedem ce soluție putem găsi. Nu pot să stau liniștit. Nu văd nimic în fața ochilor. Și tu spui să încetez și mai și râzi de mine. Cuzma că râd. Sincer, am crezut că glumești. Cred că prima dată ar trebui să mergi să te speli pe față. M-a ajuns tu să merg la baie? Nu văd pe unde să merg. Hai că te ajut, hai, dă mâna încoace. Hai, ne-ardează. Pe unde? Ai grijă la scaun. Ei, stai așa, stai, ce faci? Haide, în dreapta. Stânga ta. Aici? Încoace, încoace, hai că unde te trag eu? Vezi că te duci rău, te duci pe bucătărie, vin încoace. Hai, întoarce-te așa. Hai. Dă mâna în coace. E doar ușa. Am așa... Nu, că nu vrei să faci... Tare... Neîndemânatic, mai stop. Dă mâine mai jos. Lasă-ne mai noi. Uite aici. Aici este chiuveta. Să dau drumul la apă. Hai mai spre centru, unde auzi apa. Apleacă-te ca și cum te-ai spălat. Te comporți de fapt ai cu copil mic. Ei, vezi că nu îndărești toată baia. Hai, te speli pe ochi sau stai și privile apa? Vezi că scurge pe jos. Mă, de ce? Curge peste tot, vai, ce ai făcut în baie. Vezi? Nu văd. Stai, nu mai zoi totul. Totul văd. Ține-mi posocul.
Ce te faci? Nu știu. Trebuie să merge la spital? Am nevoie de un doctor. Ca să-mi recapăt vederea. Ține asta. Mulțumesc. Unde mergem? Încolo, nu, stai un pic. Eu cred că este doar o situație temporară. Mama, cum se simte tata? Ei, cum se simte? Uite așa cum vezi, nu vede și e așa fericit. Lasă-l ia cu mâinile astea. Trebuie să mergem la spital. Nu mai spune nimica de spital. Deocamdată nu apelăm la niciun doctor. Stai să vedem. Cum adică să nu mergem la spital? De ce să nu mergem? Eu sunt aici, eu nu știu cu cine vorbești tu acolo, parcă ți-ai pierdut orice simț, nu doar vederea. Și cum să mergem la spital? Ce să le spunem? Că ți-a dat Codrin cu spray-ul în ochi? Vrei să-l bagi la închisoare? Ce? Închisoare? Mama, nu vrea! Mama, stai liniștit, nu se întâmplă nimic deocamdată. Trebuie mai întâi să-l calmăm pe tata, că mă exasperează de acum. Lasă-mă să te ajut. Vrei să te aduc la terapia? Da, du-mă. Vine după mine. Eu. Așa. Cred că ar trebui să încercăm niște... Hai, vină-mi să încercăm ce? Niște leacuri băbești. Pentru că dacă la spital nu putem ajunge... Oprește-te! Stai așa! Ce tu vorbești acolo? Despre ce leacuri vorbești? Mai ții minte agendele alea pe care le aveam de la bunica? Aveai niște chestii. Mama, a chemat ambulanța? Nu, Codrin, stai liniștit. A trecut afară o ambulanță. Nu e pentru noi. Deci, ce spunea despre ce leacuri? Când am fost ultima oară la bunica, avea niște caiete, niște însemnări. Caut acolo că știu că mi-a spus că sunt leacuri băbești pentru orice. De la pierdutul vederii până la boli de inimă, boli de ficat. Și tu chiar vrei să încercăm? Atunci, dacă nu vrei să încerci, sună la spital. Cheamă doctorul. Mama, nu te ce caută! Bine, stați așa, nu vă mai agitați. Acum mă duc. Nu mai țin minte unde l-am pus. Oare l-am pus în bibliotecă la Codrin? Niște agente, dar nu mai țin ce am făcut cu ele. Nu e aici, aici sunt numai cărți. Ia stai așa un pic. Ai găsit? Nu, n-am găsit, stai puțin, te mai agita. Agiți și pe mine. Tot îmi spui să nu mă mai agit, dar tu nu știi cum este să te afli în starea asta. Normal că sunt agitat. Cum vrei să fiu altfel? Da, eu te înțeleg, dar să știi că toată situația asta nu mă ajută nici pe mine. Prețioase informații sunt în agenda asta. Tuse seacăm, majoran, chiparos. Tuse productivă, tămâie, malele, uca, ce s-a scris? Răceală. Mama, ai găsit? Da, stai puțin, ia uite, pentru vedere. Castravete și miere de albine aplicate local. Știam eu că trebuie să fie ceva în cartea aia. Oare avem castravete în casă? Nu știu. Trebuie să vedem. Am găsit acum un remediu. Stai liniștit, mă duc să ți-l pregătesc. Tata. Dar tu chiar nu vezi nimica? Nu văd absolut nimic. Și nu vezi câte degete am? Câte degete ai? Păi nu știu. Două? Ai ghicit. Asta înseamnă că tu vezi. Mama! Tata vede! Nu adică vede! Am zis câte degete am și mi-a zis două, cât aveam. Hai că asta e bună. Și a revenit? Nu cred. Tu vezi? Ți-a revenit vederea? Nu nimic. Tot întuneric este aici la mine. Hei, aici sunt în dreapta ta. Dar Codrin a venit la mine și mi-a spus că ți-a arătat o mână, degete și tu ai nimerit. Ai spus că sunt două degete.
tu dacă ai avea o problemă, nu știu, ai întrebat pe cineva să-ți arate degete, dacă vrei să faci o probă, nu arăți așa, două degete. Da. Totuși, aș vrea să verific. Verifică, n-ai decât. Ia, Codrin, ia vină încoace. Ce am făcut? N-ai făcut nimic, vreau doar să-mi arăți ce fel de test ai făcut lui tata. Uite, eu închid ochii, așa, ca și cum n-aș vedea. Și tu ce ai făcut? Testul, cât de ce te vede? Câte vezi? Câte văd? Nu știu, două degete. A, și tu știi. Ai văzut? Bine, hai să trecem peste. Am aici leacul, trebuie să te întinzi pe spate și eu să-ți pun așa, da? Bucățile astea de castravete pe ochi. Și acum? Deci, acum trebuie să închizi ochii. I-am închis. Ce ai făcut? Am închis ochii. Cum adică i-ai închis? Să-ți deschiși. Eu sunt închiși ochii mei. Nu sunt închiși, sunt deschiși. Eu i-am închis. Mama, dar el crede că are ochii închiși, pentru că el vede negru. Știi ce? Cred că am eu o soluție. Stai un pic aici, vin imediat. Ia să vedem dacă merge metoda asta. Ce se aude? Ce vrei să-mi faci? Nu-ți fac nimic, stai liniștit. Vreau doar să rezolv problema. Ia. Nu, vreau doar să-ți închid ochii. Așa. Ce mi-ai făcut? Ți-am închis ochii. Cum? Cum ai reușit? Uite așa. Uite, 2. Așa? Acum ai ochii închiși. Simți vreo diferență? Eu nu simt nimic. Aolea. Absolut nimic nu simt. Stai să pun și remediu. Doar că m-ai gâdilat un pic și atât. Uh-huh. Uite așa, castravetele. Mama, dar oare să se facă bine? Să sperăm că da. Voi apăsați butonul de like ca tata să-și revină cât mai repede. Da, apăsați butonul de like. Tata, stai puțin, abonații sunt acolo. Uite, bun, aici, bun. Aici. Aici? Acolo, așa, e perfect așa. Așa? Da. Și unde trebuie să... capul unde-l țin? Lasă că te văd ei, e în partea aia, acolo-i. Deci... Dragilor, vă rog, apăsați butonul de like ca să funcționeze leacul. Vreau să mă fac bine. Hai, acum... Stau, acum aștept. Voi, vă rog să ne scrieți în comentarii dacă mai știți, nu știu, alte leacuri care să-l facă pe tata bine. Oare mai sunt alte leacuri? Tata, cum ești? E mai bine? Tata, tot nu văd. Nu văd nimic. În continuare, e întuneric aici la mine. Mă simt ca într-o peșteră, fără niciun strop de lumină. Vai, ce ne facem? Tata, nu-ți mai vezi niciodată, din cauza mea. Codrin, nu mai zi așa, tate. N-ai nicio vină, n-ai știut ce se întâmplă. Trebuie să găsim o soluție. Trebuie să existe un remediu, nu știu, niște picături, poate, ceva de pus în ochi. Vai, nu mi-am dat seama până acum. Ce? Ce s-a întâmplat? Stai pe spate, stai liniștit un pic, nu dar te mai agita. Păi tu ai ochii lipiți, cum să vezi adică? Ceva? Stai să luăm remediul. Așa? Ia deschide ochi. Dar cum e? Cum adică? Ce să fie? Vezi ceva? Parcă văd. Văd o luminiță. Serios? E ca un... Deci... ca un felinar așa în fața ochilor mei, dar e departe remediul tare. Remediul a avut efect? Cred că da. Strălucește ca o stea în întuneric. Vai, ce ne facem? Eu cred că până la urmă trebuie să te ducem la un medic. Nu știu ce să mai fac. Tata, uite, tata, ce facem cu tata? Am crezut că totul o să se sfârșească repede. Dacă eu nu m-am panicat, voi de ce o faceți? Trebuie să ne concentrăm, să ne liniștim și să ne gândim la ceva. Trebuie să existe un, nu știu, un aliment care să ajute vederea. Știu că există, numai că nu-mi trece niciunul prin cap acum. Mama, caută pe internet ceva. E o idee bună, dar...
până găsim noi soluția, voi scrieți-ne în comentarii dacă știți ce aliment poate să ajute vederea. Mama, cum trebuie să caut? Lasă-mă pe mine, Codrin. Ia. Eu nu înțeleg lumina aia. De ce stă aprinsă? Și se tot mărește. Ei, unde pleci? Vrei să te mai lovești de ceva, să te accidentezi? Lumina! Da, lumina, cauți mai acolo. O văd mai mare acolo. Știu, lasă, poate devine ce în ce mai mare și îți revine vederea. Știi ce? Ia stai puțin, uite că am găsit. Aha, ăsta era, măi. Ce? Ce-ai găsit? Ce este? Morcovul. Morcovul este un aliment care ajută și îmbunătățește sănătatea ochilor. Mă duc acum să-ți aduc. Da, mama! Așa este! Trebuie să luăm un morcov, că bunica mea toată ziua spune că morcovul te ajută la vedere. Voi nu știați de treaba asta cu morcovul? Bănuiesc că știți, cred că ați și scris deja în comentarii, nu? Tată, ia uite ce ți-am adus, Codrin, vino și tu să mănânci. Uite, sunt morcovi, baby morcovi, ar trebui să fie super buni. Unde? Ia! Hai, dă mâinile jos un pic. Uite un morcov. Ia cu o singură mână. Mai de capul nostru. Dar e bun morcovul. E foarte bun morcovul. Cum adică? Dar tu de-abia acum l-ai descoperit? Îmi place. Zicea? Simt că e foarte dulce morcovul ăsta. Tata, zbur, mănâncă! Cum e? Simți ceva? Ți-a revenit vederea? Nu simt nimic. Abia am luat două gude morcov. Cred că trebuie să mănânc toți morcovii aia care aibă plin. Ține, ia și mănâncă pe toți. O, dar ce mulți sunt. Sper să ne vină vederea. Încep să văd. Ce-i asta? Ce vezi? Ce vezi acolo? Luminița? Așa? S-a transformat într-o bată mare albă. Da, e albă aici în fața mea? Intri în televizor, dă-te puțin mai în spate. Asta era! E televizorul! Da! Asta vedeai? E ușor așa, pătrat parcă. Da, culorile din televizor nu le vezi? Eu nu văd decât alb. Wow! Cred că îmi revine vederea. Da, mai vezi și altceva? Da, ești pe drumul cel bun. Hai, ai grijă. Mănâncă, mănâncă în continuare morcov. Să te anunc pe toți. Mama, cum e? E mai bine? Nu știu, tate. Parcă a rămas la fel, nu? Nimic nu s-a mai îmbunătățit. Morcovii a terminat și vederea a rămas la fel de cețoșată, nu știu cum să vă spun. Dar nu văd decât un pătrat așa albicios. Nu, asta înseamnă că trebuie să mergem la spital. Codrin, stai, nu te agita. Eu zic să facem un fel următor.